boală. Sunteți Am perfect înțeles. sănătos. E bine, domnule. Numai că știți cum e cu neprevăzutele astea când apar. Da. Când apar, dispar greu. Bun, ce mai face șeful, mă auziți? Da, domnule. V-a fost doi de mine? Domnul, l-am consultat acum, n-ai cheltuit nimic, domnule. Vă cred, stați că imediat Mi-a vă omorât rezolvăm. polițistul picioarele, domnule. Sper să primească amendă. Domnule, vreau să-i faceți reclamație, să faceți ceva, că nu mai pot, domnule. Faceți o anestezie, că nu mai pot. Hai să-i facem o anestezie, să nu mai simte nimic. Îi fac eu acum. Da, am făcut eu. Gata, acum nu trebuie să mai simtă nimic. I-am făcut o anestezie totală. Bun. Acum îi aplic un pansament steril la picioare. Bun. Mă duc să aduc acum două atele. Vin imediat. Stați că aparent o da mașina peste șeful, care nu mă le-am în concediu alții. Nu de aici, da, e bine și de aici, e bine și de aici. Bun, hai că le-am adus, salut Windows, ai fost la backup. Da, doar că a fost unul fals. Ca de obicei. Aud? Da, da, te auzim. Stai 2 secunde că stau aici concentrat să nu-l tai. Cine? Să-mi zici când să-l coți. Problema este că va trebui să veniți puțin cu mine. Pentru acel cadou. Fii atent, colegul, la comanda mea îi tragi o soi de picioarele în față. Imediat. Acum. Imediat. Să lua puțin. Gata. Bun. Colegul, ia întoarce-te un pic de frumos să-ți iau kitul de traumă și să scot ce mai trebuie. Da, da. Bun, acum scot kitul, pachetele de compresă și fesele elastice. Bun. Ai luat? Da, da. Dacă Dacă mai ai nevoie, merg să mai iau. bine, colegul, mersi. Dacă îi fă o compresă la picioare, dar delicat, să nu apesi pe taie. Imediat. Până atunci mă pregătesc să-i bandajez picioarele când termin tu. Ai pus tu la spălat, mersi, trebuia să las, că îl spălam, băgam eu Un imediat. pic. Trebuia să las, că băgam eu la spălat imediat. Nu, mă, însă. Duceați cu voi la spălat? Duceați cu voi la spălat? Gata. Bun. Oh. Ban... Îl coasem. Da, zare... Poți să începi cu cusotul. Bine. Eu aici, tu în partea. Și remene. Da. Nu, bine, și vezi că filmez. Salutare, mă. De tip... Speak...
Grinzo. O. APS. APS. Direct. Usoase. Usute. Bun. Așa, eu am terminat pe partea asta, te duci tu pe partea ta și îi dai și tu, să o coși. Acum. Coase. Nu n-am făcut și la piciorul ăsta. Ia, tu să-l ciupești un pic la vârful de la piciorul drept, să-l ciupești de la stângul să vedem dacă are o reacție și dacă sunt toate bine. Ok, am făcut anestezie totală. Apoi trebuie să stâmplăm să se trezească acum. Da, da. Dar cum s-a întâmplat? Te-a dat peste el, Ce Edițu. mâncare îi place cel mai mult? Spune, Windows. Ce mâncare îi place cel mai mult domnului Visan? Da, pe mine mă întreb, de ce crezi că se va trezi? Dacă i-a dus mâncare? După miros, da. Ei, ciuciu. Știu să gătesc foarte bine, ai încredere. Nu poți să te duci în bucătărie să faci ceva de mâncare la toți. Gata. Bun. Merg să iau ingredientele. Bine, bine. Nu știi, ne-au schimbat prima mașinile? Sau încă nu? Nu. Am înțeles. Așteptam să văd dacă dă bonusul ăla, că zicea că dă bonus, orea sau mâine ceva mașină sau... Nu știu, ia să... Uite bă, s-a trezit. Așa ceva. Hop. Sunteți bine, S-a trezit domnul domnul meu? șef? Mă, ce bine a dormit, domnul, dar ce s-a întâmplat? V-am Păi- cusut și v-am bandazat picioarele. Păi simt că e ceva greu aici, piciorul meu, ce s-a Da, întâmplat. păi au fost amândouă. Am Am cusut și înțeles. l-am bandajat. Eu la dreptul și colegul meu pe partea stângă. Vezi că o să te ciupim măsuri la desete să vedem dacă sunt în regulă Auzi, totul, dar da? cum poate să meargă? Trebuie să-i aducem un scaun cu rotile, că nu poate să meargă cu... Pe domnul lucruri. meu am întrebat ceva și nu prea se poate să... Va sta internat până se vindecă. Windows, tată, du-te, uite la apel tău frumos. Domnul meu și la ședință ce fac, domnul? Cu scaun cu rotile, ce... Merg după să iau ingredientele, că Da, aici o să fie o problemă. dacă au nevoie urgentă de noi, sunt la datorie. Ok. Vom lua pe sus, nu știu, găsim o Da, modalitate. luăm pe sus, să-l băgăm în mașină, îl întindem pe bancheta din spate, că așa am venit până aici. Da, altfel, Păi o să luăm pe sus, că altă soluție văd că m-am uitat, dar nu e niciun scaun cu rotile. Sunt doar cârgele. da, sau să-i... De fapt, degeaba îi dăm o singură cu adrenalină. Păi nu e, că nu-și face Da. efectul. Dacă le are înghis pe două picioare, Wow, da, iarăși apel fals, îmi place. De-al patrulea apel Apoi, fals. hai să-l ducem într-un 30 de într-un tu pe pat. sus? Să iei Îl pe iau sus. eu. Uai, da greu mai sunteți, domnul Ia, meu. stai să deschid ușa, stai. Deschide, mă rup pe Stai. spatele. Să vede că e director. Da. Încoace Mergi iau. încet așa, mergi Da. încet așa. În ce mă duc colegul încet? Încet așa. Deschide un pic și ai sus, te rog. Și mai uite tare, mă rup pe spatele. Uite aici îl băgăm, tata. Aici? Aici, mă Aici. rup pe Uite spatele. pe aici. După aia trebuie să mă oprească pe mine la coloană. Da. Aici. Opa, Așa, fac la sus în aici. pat, domnul meu. Așa. Așa. O să stați aici și Mult și bine, din păcate. până vă faceți bine și la ședință cine mai merge? Cine mai merge la ședință? Nu știu. Mergem noi. Am adus V-am adus hainele hainele. Să ia-le tu și ideile din Acum. așa. Îl ajută să își iei Păi, cămașa? hainele. Uitați aici cămasa, domnul meu. Nu mai ușor. Așa.
Cămașa, pantalonii cu cureaua, aveți găsi și cureaua aici în O cutie. văd, acum. Nu mă știu, domnul Așa. meu, piciorul drept sau e piciorul ăsta? Așa. Așa, Adidas și de și Adidas și aveți găsit în Acum. cutie aici. Bă, cred că fac mână greblă pe ei. Nu mai fac, Așa. ia pe bun. De și șapca, ochelarii, vezi că sunt tot aici. Acum iau sapca, o pasa. Ochelari, gata. Și cam atât. Geanta, momentan nu cred că ai nevoie de ea. Nu, geanta nu îi trebuie, că nu mai... Las-o aici, lângă pat. Bine, bine, bine. Domnul meu, dacă aveți nevoie de ceva, dați pestace. Parcă da, domnul. Parcă De pot nu- să calc așa, dar Vă- trag după mine. O să vă tăiem gipsurile și o să vă punem în fasă elastică. Da, domnul. Bun. Hai că se dau o cutie să-i punem pantaloni, desi. Da, dar stai să-l ducem de aici. Nu-l Da. tăiem gipsurile. Puteți să vă ridicați sus, domnul meu. Hai dați sus după mine, tata. Sau doi să vă iau pe sus? I-a pus, Dați-mi. i-a pus. Dați-mă sus. pe sus, domnul. Uuu, oi, da grumă ești, tată. Se vede că ești Fac- director. Fac și sală. Ce? Sală de mese sau cum? Și sală, domnul, fac sală. Sală de mese, tată, sală de Fiecare- mese. Ioi, Că ce mă domnul, obosit. vedeți că sunt gras, ce... Yes. Uai, te-au gândit de Mamă. pe masă. Opa. Da, domnul, era să-mi ia Dumnezeu. Nu. Bă, ajutați-mă, bă, aici. Dachi, du-te, ajută-l un pic pe Windows, că mă ocup eu de domnul Visan. colegul? Aici. Vă rog să vă întindeți, să vă puneți pantalonii pe scaunul din spatele dumneavoastră. Înainte de toate, să nu uitați, vă rog frumos, că sunteți înregistrat audio-video. Și o să fie un documentar Nu despre mai cazul spune. dumneavoastră. Bun, vă rog să vă dați pantalonii jos. Sau îi dau eu. Asta e că nu mai știu cum să te scria gips. Gips, așa. Se apucă să taie gips la piciorul drept și la stâng. Bun. Văd că s-o vindecat destul de frumos, numai că văd că aveți o cicatrice, o să vă dau un pic cu Deci, domnii medici, sunteți chemați pe grup. olifie, să rămâneți fără Bine, acum Me? zi-mi congruent. un 10-20. Zi-mi un cod poștal, te rog. Fasă postat pe tot grupul. elastică și Ok. Imediat. picioare. Bun. Dacă știu că în stare nu yoga, iar Windows Shop. Bun. Vă puteți ridica o soi, domnul meu? Cum ai? E mai bine? Parcă da, domnul. Să-mi spuneți dacă v-am stăs un pic cam prea tare. Am mai bine să fiu mai sigur. Așa să văd. Da, parcă e cam tare. Dar trebuie să... Dacă vă puneți la loc, vă las un pic mai moale. Am lăsat un pic mai moale, domnul, și să tăiați asta, că nu mai pot. La care la stângă sau la dreptul? Sau la ambele? Ambele. La ambele, ok, Stați că ok. se chemă un asistent, mai puțin. Domnul! Les mi îi lasă pasa mai ușor la Colegul, mă auzi? picioare. Da, colegul. Ei, au nevoie de ajutor acolo. Ei, imediat, stai că i-am lăsat un pic mai moale la față la domnul Visan. Ia vedeți cum e acum domnul meu. Mai bine? Altceva, domnul, altceva. Așa, mă bucur. Sunteți bine? Vă rog să nu călcați prea tare. Vă puteți Da, ridica domnule. acum de pe masă. Domnul, pe ce gipsul? Gipsul l-am tăiat, l-am Am dat aruncat. jos, s-a Ah, pus da. niște fașe. Păi ce-am pus față, ce-am lăsat și mai ușor. Da, corect. Ai Numai pierde și de pantaloni. memorie? Să vă puneți pantaloni, așa. Așa. Așa, Nu mai ușor de pe masă, de că te prind. așa.
Bun. Ce ai zis colegul cu bătrânei? Da, hai la Da.